Bună dimineața, bă băieți! Am intrat în Slovenia, de vreo 20 de kilometri, cam așa. Ce să zic, drumul până aici a fost destul de ok. Nici n-a plouat, nici nu a nins. Probleme n-au fost, traficul ok. Iau de Bihorul, merge la Italia. La fel cum procedez și în, la intrare în Germania, la vreo 30 de kilometri, cei care mi urmăriți clipurile știți despre ce vorbesc, alimentez, după care mai alimentez la aproape de ieșire din Germania, tot așa undeva la 30 de kilometri. De data asta eu nu prea merg pe Italia, merg foarte rar, de obicei vine Dani pe Italia. De data asta a trebuit să merg eu și i-am cerut un pic ajutorul, știam în mare așa despre ce e vorba, dar am zis să nu mai pâșbui, să nu mai caut, că mai puneam câteodată o benzinărie și era la mama dracului de n-o găseam și l-am rugat pe Dani să-mi zică pe unde sunt, pe unde alimentează el de obicei, având în vedere că sunt și cu mașina lui, mi-e mult mai ușor. Oh, la 700 de metri aici trebuie să ies. Lună plină, mare sau goală, sau artificială, din asta, știi? Cred că e prea târziu să povestim despre lună. Mai bine mergem să alimentăm. N-am mai dormit aici, o să... Da, cred că am primit un mesaj. Precum că am intrat în Slovenia. Aici la turnici ăsta alimentăm. De obicei eu am mai alimentat aici. N-am mai... Asta vreau să vă spun, că n-am dormit aici niciodată. Hai să vedem. Acolo este AS24. Știu că este ceva fabrică pe aici. Puțin cam întuneric pe aici. GPS-ul mă dă înainte pentru că am pus localitatea Turnice. Hai să vedem. Ce-a fi? Nu mi-e frică totuși în Slovenia. Nu am frică de nimic. Trebuia să intru pe partea cealaltă. Da, e bine și pe aici. A, uite că sunt ceva camioane acolo. A, sper să am loc. Ia uite-mă, ăsta zici că e semnul ăla de interzis. A, e loc, uite acolo la lumină se bagă Valentin. A, e loc, mă, și între camioane. Dar nu mă... Ar fi de evitat să vă puneți între camioane. Nu știu dacă. Hai să inspectăm aici un pic treaba. Dar am alimentat și pe partea asta. Hai să-i zicem la GPS că am ajuns. Să-i spunem la GPS. Ok, de fiecare dată când ștergeți sau modificați traseul, vă uitați după aia înapoi. Ubi Goldberg. Opa, opa. Hai să vedem. Da, mă, sigur se poate și aici. Hai să dăm un pic mai înapoi. Adică e ca și cum ar fi în spate.
băgăm de aici, de la una din pompele astea, de la 2. Ok. E bine. Zice că mai am până la destinație vreo 625 de kilometri. Vreo 6 ore de mers. Pix aici. Suntem în Slo și avem 4, 5, 8, 8. 07. Pixul la loc. O să las geamurile deschise să se aerisească, având în vedere că merg să fac naniță. Dorna? Bă, nu e de-al nostru, dă-l în spate. Avem aici niște Eco Oil. What the fuck? Bă, nu zic că nume. Emoții. Ce ai făcut? M-ai băgat pinul greșit. Bă, ce ai făcut? Bă, lută recul de nebun. Bă, rămâne pe aici fără motorină, nebunule. Pompa aici zis? 2? E. Oi. Ce va fi rău acum? Par la poate dorm oamenii ăștia, îi trezim. Avem un nou model de mănușă. Cam așa. Îl dai pe asta că mai mare. Pornește nicio chestie pe aici. Așa, mă. Stai rec acolo. Vezi că la unele nu-ți sare asta din prima și dacă stai lângă asta, lângă pompa aici, lângă rezervor, o să facă pe tine. Niște diesel. Ai, ce jubosă. Facem așa o inspecție vizuală, iar mâine dimineață când facem cafea, o să facem o inspecție tactilă. Ce mă, s-a umplut? Păi am băgat în Ungaria. E fain la Mercedes că pot folosi și pompele astea mari de camion, pe când la Ford nu pot folosi decât adaptorul ăla lor sau pompele astea mici de aici. Pompele. Știi ce zic? Chestia asta. Op. O facem risipă. Aici cineva pe aici. Știu că vorbesc singur, ăla e nebun.
Irelevant ce cred alții despre mine. Treaba lor este să creadă ceva, că eu îmi pun motorină în rezervor. Facem așa super mega full, știi? Să n-am surprize că unde ajung nu funcționează. Așezăm chestia asta aici. Close. Asta e primul lucru care îl fac pentru că am plecat cu ăsta deschis. Și nu odată. Sunt sigur că nu sunt singurul. Și mi se pare firesc să vă spun pentru că o să fiți voi mai atenți. 40-27. Ciupa cabra. Cabra coare aici, băi, vreo 0 grade. Uite, DKV, azi 24, ăștia alții, nu știu ce de cu sunt. Andreas ăsta, San Andreas, cred că alimentează aici, sau ăla din Vice City. Hai să punem ăsta aici. Ăsta și... Close. Ok, monsieur. Așa că e aglomerată treaba aici, cu 7000 de fire. Și 14000 de cabluri. Vodafone. Bine ai venit în Croația? Bă, băiete, cred că ai nebunit. Eu nu sunt în Croația. Pac, pac. Pac. Unde am venit, mă? Ia să te văd. Da, e pe lângă Vamu, pe acolo, mă, și el a zis că sunt în Croația. Bă, amețit, ești un... Bun, mereu ne parcăm. Fumăm o țigară. Minus un grad jumate. Du-te, văd aici că e mai frig decât atât. No, de la fiecare plecare din asta îmi resetez kilometrii la zero. Numai că trebuie să apăs pe alt buton. Zero. Bun, așa. O să fac acum o manevră. Oricum am intrat ca tâmpitul pe unde nu trebuia. No, vedeți ce faceți prin benzinăriile astea, chiar dacă credeți că sunteți singuri. E plin de camere. Uite ce manevra lui Harapal fac aici. Pă, dar-i frig, mă, ești nebun la cap. O bag acolo la parking. A, uite-mă, o cameră acolo sus, e ok. Aici încă una. A, fresh air. Nu știu unde dracu să mă pun, că... Nu știu unde mă pun. Exact aici, lângă camionul ăsta. Și mă bag cu fața acolo. Stai, uite, are ibricul ăla de cafea acolo. O, e bine să vă uitați că poate vă mai și blochează careva. Dacă ne blochează cineva, ieșim pe aici și luăm pe acolo, pe bordură. Uite, bă, de aici ești nebun că e frig, maxim. No, guys, bună dimineață, bună dimineață. No, tot ce vreau să fac este să mă opresc GPS-ul. Bun. Să-mi deconectez toate sursele de tensiune. A lăsăm un pic să meargă ăsta, cu toate că poate îl deranjăm și pe vecinul.
No, ce să mai și zici. Închidem aici treaba. Tragem perdelele. Că mai sunt chestii pe aici. Punem. Oh, foarte important să îți pui alarmele să-ți sune. Nu știu câte alarme îți pui tu, eu îmi pun vreo 6. Tu puneți, nu știu, măcar 18 alarme. Bă, nu, că e rău cu somnul și dacă nu mă trezesc când trebuie, nu mai pot să-mi respect planul pe care mi l-am făcut și se aglomerează treaba, știi? E ca un tuneric. Uite, Dani, ce brăduleț are. Magic Freaked Cocktail. N-ai să crezi, cocktail de Chupacabra. Întindem ăsta și punem aici Chupas. Așa. Ăsta de aici îl executăm. Așa. Că o să mă dau jos să mai frunz o țigară. După care mă schimb și mă pot să fac naniță. Alea nu cred că e bai dacă rămân actele alea acolo. Hai, mă mai încoace. Și cu fac asta că... Mamă, zici că e uragan aici. Hai, mă, intră aici, unde te bag eu. Mi-ați cerut să... Să-mi trag perdelele, draperiile. Bă, e foarte important să ai perdele pentru că 1. Dacă te cotrăbuie cineva și se uită, nu știe ce faci. Ești treaz, nu ești treaz. Auzi, nu auzi. După aia mai este un factor. Bă, câți dracu sunt ăștia în mașină? 1. 2. Mai mulți. Știi? La asta te ajută mult perdelele, dar și la intimitate. Punem ăsta și... Of! Uneori lucrurile simple sunt cele mai dificile. Asta nu prea intră aici, mă. Dani, cum pui, mă, perdelele astea tu aici? Stai că s-a găsat de cameră, de... Au și perdelele astea, au niște setări, probabil, și nu le cunosc. Bine că nu-i ca și live-ul pe YouTube. E mai simplu de atât. Punem ăsta așa. Bă, cam așa zic eu. Deci așa. Asta mi-ar fi plăcut să stea mai sus, o slăbit ața asta de aici, știi? Ață. Păi și cum trebuie să-i zic? Ață. Ață. No, cam așa arată. Trebuie să oprim că o să ții pe vecinul. Bă, dar du-te dracu să te ia, nu ți-e somn. Ne deranjezi. Motorul a mers destul. Așa. Am pornit și sirocolul cu 2 minute înainte să pornesc camera. O să punem și ăla să sune. Uite. Deschidem ușa. Luăm o pipă. Închidem asta. Ce pietriș fain. Ăsta e bun de acvariu. Nova. Cam așa arată stațiunea. Nu, vezi? Cam așa e. Și parcă nu prea te-ai băgat, adică, bă,
doarme, nu doarme, sunt 2, sunt 3, sunt 8. Am preferat să las spatele în partea aia. Să nu-l las aici, că aici nu văd nicio cameră, este decât asta de sus. Una. Mai este aia de acolo, care există posibilitate să bată până aici. Stâlpul ăla, nu văd nicio cameră. Oh, cu siguranță că va fi ok aici. Și atent că pe piatra aici nu pun cap. Nu, băieți, cam asta este, mai filmăm dimineața la cafea. Și cu Luna vă las. În pace. Faină Luna, nu?